că familia, am revenit din nou cu acest clip. Să presupunem că, da bă frate, l-am întâlnit din nou pe acest manelist. Cu 2 milioane, 3 milioane, 4 milioane, 5 milioane. Ia, stai un pic. Go. Nu mă, frații mei, adevărat acum. Acest om cred că are nevoie de ajutor mult mai mult din partea, nu numai a mea, din partea tuturor. De fiecare dată i-am dat câte ceva când l-am văzut, dar oricum adevărat le zice. Că atunci când mi-a fost mai greu, ai rămas la capul meu. Când am fost mai supărat, nevastă m-a încurajat și mi-a dat mare putere. Am făcut să-și dă lovele. Ia uite, măi, mama, m-a înțeles nevasta mea că mi-a fost tristă soarta. Dar acum e totul bine. A vrut Dumnezeu cu mine, că mie mi-e sufletul și a venit și timpul meu. Măi, Doamne, că bărbatul meu învinge, el luptă până la sânge. Și când noi ne mai certam, eu nimica nu-i spuneam, tot pe el îl ascultam. Azi e mare sărbătoare, azi e mare sărbătoare și-ți mulțumesc ție, Doamne. De ce? Că s-a dus supărarea, s-a rugat mama și nevasta mea, să știți că sunt iubit. Dar și creierul meu, Doamne, că nu m-am dus la vale. Și-a făcut vărul la bani, el a făcut la dușmani. A rămas să vă spun despre Colo, nu-i așa? Băi, am fost la o șaurmerie aici și m-am întâlnit cu el, știi? Mă, dragi, facem o poză, da, cum să nu, sare și asta. Băi, un băiat de nota 20 și după cum observați în poza aia este de 1.000.000 de ori mai mare ca mine, bă, imens, bă, înalt, e cât cărămida. Ayúdame, mamita, que me cayó el suelo. Yo ya cogí los tacos los arrastrados. Vreau doar să vă spun să... Nu, n-am schimbat multe vorbe cu el pentru că era foarte grăbit. Trebuia și făcut niște comenzi de shawarma de asta și n-am apucat să vorbesc cine știe ce. Dar cu altă ocazie am să vorbesc și am să vă țin la curent cu fiecare dintre persoanele cunoscute pe care voi le știți. O să apară la mine pe vlog fiecare persoană. Până atunci fiți cu mine, băi, nebunilor.